Poliția a fost sesizată de către reprezentanții unei instituții medicale cu privire la faptul că în cadrul unei intervenții chirurgicale au extras din stomacul unui bărbat de 35 de ani un lingou de aliaj galben. Medicii de la Institutul Regional de Gastroenterologie Hepatologie Dr. Octavian Fodor din Cluj-Napoca au scos din stomacul unui bărbat un lingou de 250 de grame și au sesizat poliția. Verificările derulate de polițiști au condus la stabilirea faptului că cele sesizate se confirmă, dar având în vedere starea post-chirurgicală a pacientului, până în prezent nu s-a putut realiza comunicarea cu acesta. Conform managerului Mihai Mleșnițe, lingoul are 250 de grame și circa 6,3 cm lungime, iar pacientul în cauză ar fi spus că l-a înghițit accidental. Este vorba despre un lingou de aur de 250 de grame. Medicul de gardă m-a sunat să mă întrebe cum să procedeze într-o astfel de situație. I-am spus să-l opereze pe bărbat, să scoată lingoul și să anunțe poliția, a declarat presei vineri managerul unității medicale. În cauză, cercetările sunt continuate pentru stabilirea tuturor împrejurărilor sub aspectul săvârșirii infracțiunii de tăinuire.